Nu mai termin odată locul ăsta. E tortură pentru mine. Rodul mâinilor noastre. Sunt foarte ironică. Problema este că... Nu degeaba am fost gunuiet. Frumos, nu? Durează mult prea mult. Hai să începem un vlog în care trebuie să vorbim și despre o parte negativă, că nu totul e doar frumos și roz. Și problema este că nu mai termin odată locul ăsta unde este autobuzul, unde este sera, grădina noastră, aici la teren, cum îi zicem noi, adică în proiectul nostru Baraca. Adică să nu înțelegeți că sunt frustrat, că nu sunt frustrat și îs bucuros, știi? Tot procesul e foarte fain, dar durează mult prea mult. Durează mult prea mult și cred că învăț o lecție majoră în toată experiența asta, și anume că trebuie să mă încred în Dumnezeu că El dă ritmul. Chiar vorbeam cu Sara că muncitorii pe care am avut, banii pe care i-am băgat în proiectul ăsta, toți au venit și au funcționat într-un anume ritm și da, ăsta e ritmul, încă nu e gata, planul nostru era să fie gata mai de mult, dar încă nu e gata. Hai să vedem cum evoluează lucrurile aici la Baraca, Baraca Land, cred că așa o să zicem, avem Baraca Boost, o să avem Baraca Grădina și Baraca Land, locația, terenul. Hai să vedem ce am mai făcut pe aici. Să nu vă imaginați că eu am stat numai aici în rulotă și băieții au muncit. Nu. Am muncit, bineînțeles că mai și stăteam să fac chestii astea de research, să mă uit pe internet, să caut diferite chestii, dar am pus și eu mâna. Apropo, sunt îmbrăcat așa de iarnă pentru că cred că astăzi este cea mai friguroasă zi de vara asta. Erau vreo 9 grade sau ceva de genul. Frig. Hai să vedem cum am adus pietrișul. Mare dilemă am avut cu pietrișul ăsta pentru că nu știam ce culoare să-l punem și la noi în zonă. Piatra asta de calcar este cea mai populară, dar când o vedeam pe străzi, așa gălbejită, parcă aveam impresia că urmează să vină asfaltul, știi, peste. Și parcă nu-mi imaginam să pun o piatră închisă la culoare. Și nu, am avut chestia asta, dar până la urmă ne-am hotărât la ea, am găsit o grămadă în care era mai albă, nu chiar așa galbenă, portocalie, ca și cum e de obicei, deci era o rocă mai deschisă la culoare. Și am fost în carieră și am ales personal piatra. Hai că am identificat-o. Vezi, sunt mai multe culori. Am vrut din asta cu alb. Am fost cu Sara mai devreme și am zis să o alegem noi, să o vedem, știi? Și așteptăm să vină cineva cu vola să o încarce în camionetă. Un moment foarte împlinitor când am pus piatra, a venit camionul și a deșertat acolo, pentru că asta însemna că începem să încheiem cu mizeria, ne apropiem tot mai mult, facem deja chestii legate de detalii, de curățenie. Wow. Am tot primit întrebări despre stadiul în care suntem cu autobuzul și cu pregătirea terenului aici. În videoul anterior v-am arătat cum a evoluat grădina. Până acum o să vă arăt cum evoluează la momentul ăsta și vă spun și direcția cam în care mergem. Și o să facem leagănul. Noi suntem familia Leagăn, așa că trebuia să existe un leagăn și aici la teren. Mă uit așa de sus împreună cu voi. Wow, avem zona asta a autobuzului, acolo o să fie un leagănul de care ziceam. Apoi este zona de bucătărie și de fire pit. Bucătăria este mobilierul ăla de beton pe care îl vedeți voi în centru. Și jos acolo unde este Bebe și face băncile, o să fie zona de foc. Aici deasupra, peste parii ăștia, o să fie o velă de umbrire și avem și panourile solare. În partea asta de autobuz, gazonul arată mai bine,
dați-vă seama că aici nu a fost iarbă absolut deloc. Din aer pare că nu este atât de multă iarbă, dar noi jos la sol vedem că este iarbă peste tot. Și aici este zona de grădină. Wow, abia aștept să vină băieții de la serecodlea.ro ca să ne monteze o seră rezidențială, așa o să-i spunem. Deci nu o să fie un solar din ăla de plastic, ci o seră de sticlă. O să vină fix aici în mijloc, unde am înconjurat cu gărduțul ăsta mic de nuiele, și o să ieși din seră direct în grădină. Sera o să o folosim ca să facem răsaduri, să stăm să bem o cafeluță, o să fie ceva, cumva un atelier, să-l numim așa. Vrem să facem ateliere de grădinărit. Am făcut rost de niște grinzi foarte mari de stejar și m-am gândit să facem niște bănci, pentru că sunt mult mai autentice, sunt mult mai frumoase, mult mai rezistente și facem și economie de bani, pentru că nu am dat foarte mulți bani pe lemnul ăsta. L-am periat ca să nu te agăți și să te zgârii în el și acum băieții pun niște cupoane de fier ca să, dacă vreau să mut cumva băncile, să putem să le pun dintr-o parte, să le mutăm în altă parte. Ieri am fost aici într-o pădurice fix vis-a-vis de mine, are un prieten de-a meu un teren și s-a împădurit fără să-și dorească și mi-a venit ideea asta cu gardul de nuiele. Nu degeaba am fost gunoier pentru o zi, că am învățat cum să merg pe camion. Am umplut camionul cu nuiele și acum merge să le ducem. Mi se pare că are un aspect foarte fain, chiar dacă este alt stil față de gardul pe care îl avem noi, ăsta așa de american, Steel Ranch, și ăsta este ceva tradițional. Cred că se potrivesc, chiar dacă sunt două chestii din două filme diferite. Încercăm să păstrăm cumva o balanță între modern și tradițional. Astăzi facem o chestie tare interesantă. Alea de grinzi sunt de stejar și trebuie să fie cumva o conexiune între partea asta aici de autobuz și de bucătărie și apoi să vină până la seră și până la grădină. Am pus trei nuiele așa pe care le-am ondulat și acum prindem de ele celelalte nuiele mai subțiri și facem bolta asta aici. Cred că una dintre întrebări este unde este locația noastră. Am zis că este în Brașov, nu am dat detalii prea multe, dar foarte curând, adică Doamne ajută să ajungem la momentul ăla în care să pot să vă dau share location. Cam toată ziua, bună ziua, eu am fost și sunt aici la lucru, iar familia este fie acasă, copiii sunt fie prin tabere, Sara și ea cu treburile ei. Vă spun că nu e o perioadă confortabilă, de asta și am postat și postăm atâta de rar, pentru că suntem foarte prinși cu alte chestii. Dar abia așteptăm să terminăm cu perioada asta, să termin ce mi-am propus pentru anul acesta și să începem să ne bucurăm de fapt de toate lucrurile astea, atât noi cât și voi. Sper că undeva la sfârșitul lunii august o să începem un soft opening așa, în care să începem să creăm tot felul de evenimente și chestii pe aici. Și după aia prin septembrie poate să... De fapt nici nu știu, nici nu mai vreau să mă mai bag în promisiuni, că nu știu, Dumnezeu de ritm. Dragilor, vreau să vă prezint un pachet pe care l-am primit de la website-ul Pe Creastă. În spate se vede creasta bugegiului și în partea stângă se vede creasta Pietrei Craiului, dar vreau să vă vorbesc despre altă Pe Creastă, website-ul pecreastă.ro. Mi-au trimis oamenii ăștia dragi ceva ca să-mi fie de folos aici la teren și am zis wow, ideea este că mi-au scris înainte ca să știe ei ce urmează să fac eu aici și mai ales să știe că noi suntem înconjurați de urși. Exact lângă noi este sanctuarul de urși, la nici 1 kilometru,
din Zărnești, un punct de atracție foarte important deci din zona de Brașov, și la 500 de metri, să zic, am văzut ursul anul trecut, ziua în amiaza mare, cum ar fi la ora asta. Așa că oamenii, fără să știe unde suntem noi, s-au gândit să îmi trimită un spray de urs. Ăsta este foarte util și a cumpărat și un prieten al meu, mi-a povestit despre produs. Nu l-am încercat, dar și nici nu vreau să-l încerc vreodată, dar cu siguranță e util. Bineînțeles că am primit și un spray de piper pentru oameni. Eu sunt foarte pașnic, nu știu dacă o să-l folosesc, dar îl pun în mașină acolo în caz de cineva o să vrea să aibă de-a face cu mine. Și un alt lucru util pe care l-am primit este o alarmă, să zic, pentru animale. Are vreo 50 de utilizări, scoate un țiuit foarte puternic pe care îl aud câinii și îi îndepărtează. Am mai primit niște șosete de oaie și mi-au dat și altceva ce există la ei pe site, și anume îmbrăcăminte, așa că când vine ploaia, această gecuță pelerină de ploaie, hashtag pe creastă.ro, o să-mi fie mega utilă. Să știi că ține foarte bine de ploaie, nu sunt tub deloc. Deci pentru produse împotriva animalelor și chiar a oamenilor, plus produse pentru bărbați, femei, copii, rucsacuri și accesorii, adică chestii de îmbrăcat pentru munte și alte chestiuni, pentru mers pe creastă, mergeți pe creastă.ro, un tab pentru businessurile la început de drum. Să vedem un pic ce face și Melissa înainte să plece în tabără. Melissa este anul ăsta voluntară în 2 tabere de copii. Suntem foarte mândri de tine, tati, ești o slujitoare extraordinară și asta este superb. Mă bucur că vine din inima ta, nu e o chestie că ești constrânsă, chiar îți place să slujești și asta e superb. Și ne arată puțin Melissa cum face sushi la kill. Dacă vreți o rețetă detaliată și un vlog detaliat despre rețeta asta, lăsați în comentarii și încurajați-o pe Melissa să-l mai facă încă o dată și să vă zică toate tricurile. Este foarte, foarte, foarte bună. Ok, acum facem sosul sau carnea. Încă e somonul la cuptor, doar că eu trebuie să plec efectiv în 20 de minute. Nici măcar nu o să mănânc. Deci e tortură pentru mine asta. Știu că am făcut să-mi fie dor de tine și de mâncărurile tale. Nu suferi doar de dor, suferi și de mai multe lucruri. Ok. Așa, deci toate le punem aici, într-un bol. Zi, și cum o să fie acolo în tabără? Ce o să faceți? O să mă trezesc cam în fiecare dimineață, trebuie să fiu la 6 la cabană. Wow! Deci te trezești la 5? Probabil, da. Sau la 6 fără 10? De unele zile la 5, că trebuie să mă și spăl pe cap de dimineață, că seara n-am timp, că trebuie să stau cu copiii în cameră. Asta aici de mă dezamăgești. Aici mă dezamăgești. Ok. Puțin, te rog, puțin. Da, fac cum se face, mama. Nu, mama, e prea mult. Măcar de făceam de casă. Așa, o să vină și... Voi puteți să puneți mai puțin. Dacă vreți să aibă gust bun, o să vină și, acum pare mult, dar o să vină și somonul. Ce multe. Așa, și... Deci nu cred că îmi place așa mult. Ce? Asta? După ce ai pus ingredientele. Crede-mă că o să fie ok. Că nu se simte tare, promit. Bun. Ce așa rău tu, mă? Ăsta e fioros, aveți grijă dacă vă luați de fetele lui. Ia uitați ce pățiți. Vă luați.
Lau, ce faci? Ei, am început distracția. Da, mulțumesc! Să știi că tu ești cel mai așteptat meseriaș dintre toți. Știți de ce? Pentru că Lau este prietenul meu, tâmplarul familiei noastre, adică wood-work.ro. Dar să nu mergeți să luați lucrări pentru că nu mai are timp să facă la noi și este prea ocupat după aia. Ba nu, mergeți să faceți lucrări, că oricum trebuie să așteptați o lună de zile. Minim până vă ia lucrări, dacă e talentat normal. Bun, și a venit mobilierul. Mult așteptat. Wow, mobilierul mult așteptat. Sara lipsește de aici de la inaugurare. Aici e un haos, dar este un haos controlat. Așa am deschis și ușile acolo. Da, observați, aici este baia și este gata placată deja. Ok. Aici urmează să punem placările exterioare cu sertare, cu tot ce trebuie. Baia este aproape gata. Trebuie să punem și ușa, o să placăm și cu lambriu și o să punem și mobilierul. Mamă, deci nu pot să cred că am ajuns la momentul ăsta. Zi-mi un pic, ce e asta? Ușa de la baie. Eu știam, dar te verificam. Răspuns corect, nu? Da, corect. Da, e ușa de la baie, urmează acum să montăm. Da. Ce-mi place cum ai făcut-o? Ai ținut cont de dorința noastră de a vedea fiecare expresivitate a lemnului. Asta înseamnă lemn natural. Da. Stejar, rustic. Bun. Ok. Bun, și da. Perfect. Wow, ce bine. Asta e un mâner cu valoare emoțională. Este cumpărat din una din călătoriile noastre. L-am găsit undeva și am zis, wow, era un second hand, cine știe câți ani are. Dar mi se pare că se potrivește superb, e un pe unul. Zona de seră o să fie absolut o minunăție. Vreau să vă arăt doar o secundă cum e stadiul de astăzi. Uite, așa e stadiul de astăzi. Frumos, nu? Foarte frumos. Ia uitați-vă aici, aici este zona de luat masa cu o bucătărie pe care de care sunt mândru, să zic. Mândru pentru că a ieșit foarte bine. Mulțumesc lui Grigore că m-a ajutat. Am adus ofirul. Aici este aproape gata. Mai trebuie să dăm doar o mână de microciment de la Cemento, la fel cum am făcut în autobuz. Toată ideea cu proiectarea la bucătăria asta a fost că să fie cumva centrul locului de afară, pentru că dacă vii în natură este fain să faci chestia asta cu mâncat, cu familie, cu prieteni, poate o să avem și evenimente aici, vom vedea. Și atunci am zis să fie cumva pe rotund, semi-rotund, pentru că am cam peste tot, n-am linii drepte așa, decât foarte puține, și marginile rotunjite. Și aici este un spațiu generos, iei de aici farfuria, o pui aici, știi? Cam asta. Aici a rămas loc de rafturi, spații de depozitare și așa mai departe. Leagănul. Hai să vedem cum am făcut leagănul ăsta. Prima dată avem nevoie de un șezut. Pornim de la șezut și apoi vedem unde mergem. Am calculat așa, să avem o bancă care să fie suficient de lată încât să încapă două persoane, dar suficient de lată ca un copil să poată să se prindă de amândouă frânghiile, da? Așa că dacă ar fi aici, un adult s-ar putea prinde așa și un copil s-ar putea prinde așa, dar dacă mă dau un pic într-o parte, poate să încapă un al doilea adult. Așa că o să tăiem grinda, o tăiem aici. Acum trebuie să facem ciucuri ăștia de sub șezutul la leagăn și trebuie despletit fiecare fir de cânepă.
Alții s-au chinuit să-l împletească și noi vrem să-l despletim. Știi, mă gândesc la funia asta. Așa sunt căsniciile. Știi? Florin, uite, asta e un bărbat și asta e o femeie. Știi? Dacă iei pe fiecare, se rup, uite, vezi? Se rupe foarte ușor. Da. Vezi? În fir. Dacă îl împletești, știi, funia împletită și cu Dumnezeu în 3, devine foarte puternic și nu mai poți rupe. Bun. Eu i-am zis să nu se suie, să mă lase pe mine, dar se pare că îi place mult prea mult înălțimea. Apropo, cred că sunt vreo 5 metri jumate de jos până sus. Undeva, na, nu sunt 6. Ce? Dacă cazi bine. Da, caz de tot. Și pe pietrișul ăsta. După asta trebuie să prindem sistemul ăsta. Ia uite, bam. Sigur sunteți curioși de unde l-am cumpărat? De pe internet l-am cumpărat, dar vă zic sincer că nu mai știu exact firma. Dacă căutați rulment, leagăn, sistem, nu știu, o să vă dea poză cu chestia asta. Mi se pare absolut superb, pentru că, vezi, îl prind de grindă, apoi are stabilizare prin astea două și prin holșuruburi. Rulmentul e fain și frânghia o prind pe aici, o pun pe aici și o să fie, da, un leagăn super. Acum trebuie să fac ciucurii ăștia de aici, de sub leagăn. Ăsta este exact modelul de leagăn pe care îl avem și în casă și pe terasă. Și este aproape gata, mai trebuie să fac eu asta. L-am strâns bine, încă nu i-am făcut o probă, dar o să-i fac imediat. Și cred că și voi sunteți curioși să vedeți cum va reacționa restul familiei. Guys, asta e prima ridicție în our garden. Adică nu prima, dar e ok. E prima? Am mai luat amza. Nu, da, în afară de aia. Da. Și o să încerc. 3, 2, 1 și... Vai de mine, ce bune sunt. Yum! Sunt mai pișcăcioase? Da. Pentru că ridichele, dacă cresc spre vară, devin mai pișcăcioase. Da. Nu știu, mie îmi place. Da, e un pic pișcăcioasă, dar pentru că e târzie, știi? E bună! E bio. Doamne, îți mulțumim. Bine, să mănânci asta. Leagă-nu! Foarte frumos! Foarte frumos! Viul e superb! Wow! E superb leagă-nu! Da! Viul e superb! E așa faci să te dai în gol și când te dai tare ești așa. Hai. Mama, hai să te dau. Hai. O să ne folosim de această frânghie să o dăm pe mama. Auzi, tu ai observat că ți-am lăsat special pentru tine chestia asta? A? Știam eu că e pentru ceva mai. Guys, haideți să vedem dacă putem să facem ce facem și acasă. Da, ce facem și acasă. Ce facem și acasă? Ia! Da. Da. Merge? Da. E bun? Da.
Bineînțeles că o să facem și un tur complet, așa, mai în detaliu, la fel ca și turul casei. Am văzut că l-ați apreciat. Dar acum am zis să vă arăt așa puțin procesul construcției, să spun, și la ce am muncit în ultima perioadă. Da, vă mulțumim că v-ați uitat până la final. Sunteți curioși cum este în autobuz? Cred că într-o lună, da, într-o lună, cu ajutorul lui Dumnezeu, vom dormi pentru prima dată în autobuz.